Nața, bună dimineața! Nața! Sau Sincheau. Sau ce? Sincheau. Nu cunosc. Înseamnă bună. În? Vietnameză. Așa lung, bună? Da. Așa lungă, bună? Joc de cuvinte. Ai fost în Vietnam pentru că te-ai dorit să mergi în Vietnam? Nu. Pentru că te-au chemat să mergi în Vietnam? Da. Și pentru că ai profitat de vietnamezi? Oarecum. Adică le-ai luat bani? Da. Am înțeles. Deci știi că nu te vedem cu clasa la televizor, nici nu știu cum să facem. Nu vrei să te tun cam? Nu. Nu, glumesc. E foarte dificil să te filmezi omul. Plus că nici n-am știut în primele două minute dacă ești chiar tu la televizor. Am spus că trimis pe cineva cu o perucă. Serios? Ai un păr interesant. Mulțumesc. De unde și până unde? Avem și imagini cu tine din țara lui Vietnam. De unde și până unde să ajungi tu acolo să faci treabă? Adică pe mine de ce nu m-au chemat? Întreb și eu. Păi piesa It's Your Birthday a prins foarte bine acolo și m-au chemat la ei să le cânt și să îi încânt. Aolea. Eram ca un extraterestru. Oricum nu vrei să știi cum arătam. Păi văd cum arăt pe lângă mine, dar... Erau foarte mici. Am înțeles. Oricum, pentru mine tot ca un extraterestru ești. Chiță e colegii mei, îmi cer scuze. Văd imagini cu tine. Ce a fost interesant? Până un mic ghid de călătorie. Ce trebuie să vadă Răzvan și Dani dacă ajung vreodată să vadă insulele. Să meargă în insule. Da. Este foarte frumos. Mă plimba cu bărcuțele alea mici. Da? Da, eram foarte aproape de apă. Mi-am fost frică. Am mâncat caramele din cocos. Caramele de cocos? Da. Vreo nenorocire, ceva, vreo șopârlă, câine? Un șarpe. Ai mâncat din șarpe? Nu, nu. Nu, doar l-ai văzut? Doar l-am văzut, da. Ai văzut șarpele. N-am avut curaj, puteam să mănânc, dar n-am avut curaj. Și de cântat unde cânti? În orașe mari? Unde poți? În Ho Chi Minh am fost și am cântat. Ho Chi Minh. Da. Unde e concert? La Ho Chi Minh. Da, 26 de ore zbor. Băi, eu cred că te-a fraierit cineva, te-a dus până în Cape Town. Nu, nu, am avut foarte multe scale pentru că a fost așa din scurt totul. Din scurt, am înțeles. Da, și... Se poate zbura mai puțin până în Vietnam, să știi. Sunt convinsă. Și eu. Eu am avut 3 scale. Am înțeles. Și ce faci tu atâta timp pe avion? Bănuiesc că nu cânti. M-am uitat la filme, am dormit și m-am plictisit. Și te-ai plictisit. Foarte exact. Tare. Dă-mi așa un sfat. Dani, dacă pleci vreodată spre Vietnam să muncești, ai grijă să... Să nu mănânci la restaurantele de pe stradă. Pentru că? Mâncarea are un gust ciudat. Nu vreau să spun că tocmai gătiți, a ce e? Deci, pe stradă mâncarea are un gust ciudat. De unde știm, nu răspundem. Am înțeles. E scump? Am încercat. Ai încercat. E scump să trăiești în Vietnam? Nu, foarte ieftin. Da? Da. Mâncărica, ok. Da. Bine. Foarte ieftin, fetele la fel. Am plecat! Iată, cu acest sfat, noi dăm numai sfaturi utile la emisiunea asta, să știți. Bravo, bravo! Sunteți pe turism? Da. Sunteți pe da. Da, adică sunt niște ghide foarte bune. Ghide foarte bune. Ne luăm rămas bun de la Andreea Di. Pe ea o găsiți foarte simplu pe Facebook. Andreea Di oficial. Iată, și acolo mai puteți întreba despre cât de ieftină este mâncarea în Vietnam. Răzvan?